Vă invităm să ascultați Claus cel Mic și Claus cel Mare de Hans Christian Andersen. Scenariu radiofonic de Felicia Pinte. Traducerea Alexandru Filipide. Într-un sat odată trăiau doi oameni. Doi oameni pe care îi chema la fel, Claus. Pe amândoi îi chema Claus. Numai că unul dintre ei avea patru cai. Patru cai! Mulțumesc. Iar celălalt? Celălalt? Celălalt numai unul. Un cal! Așa. Ca să-i poată deosebi pe unul de celălalt, lumea îi spunea celui care avea patru cai Claus cel Mare. Iar celui care avea numai un cal, lumea îi spunea Claus cel Mic. Și Claus cel Mic trebuia să are toată săptămâna pentru Claus cel Mare și să-i împrumute calul pe care l-avea. Pe urmă, Claus cel Mare îi împrumuta cei patru cai ai lui, dar numai o dată pe săptămână, și anume duminica. Duminica! Ce mai pocânea din bici Claus cel Mic mânând cinci cai? O zi întreagă toți cinci cai erau ca și cum ar fi fost ai lui. Soarele strălucea și toate clopotele din clopotniță chemau lumea la biserică. Toate clopotele! Așa. Clopotele chemau lumea la biserică. Oamenii erau toți gătiți de sărbătoare și se duceau cu cartea de rugăciuni sub soare. Se duceau să asculte predica. Și toți se uitau la Claus cel Mic, care era cu cinci cai. Și Claus era așa de mândru. Claus cel Mic. Încât pocnea din bici și striga: Dicăluții mei! Dicăluții mei! Dicăluții mei! Dicăluții tăi? Așa ceva n-ai voie să mai spui, zicea Claus cel Mare. Dicăluții mei! Numai un cal e al tău! Dicăluții mei! Îți spun o dată pentru totdeauna să nu mai spui așa! Dacă mai zici, să știi că... să știi că îi trântesc una în cap calului tău de nu se mai scoală în vecii vecilor. Bine, nu mai spun așa. Nu? Nu. Nu? Nu. Nu? Nu. Nu? Nu. Nu? Nu. Nu? Nu. Nu? Gata. Nu mai spun. Dar când oamenii treceau pe lângă el și îi dădeau bună ziua... Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Claus cel Mic se bucura și se gândea ce bine-i că are cinci cai la plug! Cinci cai! Mulțumesc! Pocnea din bici și striga: Dicăluții mei! Las că-ți arăt eu ție, dicăluții mei! Îți arăt eu ție! Claus cel Mare a luat un ciocan și i-a dat una în cap calului lui Claus cel Mic, de a căzut jos. Și nu s-a mai sculat. Vai! Acum nu mai am cal! Apoi Claus cel Mic a jupuit calul. Apoi am pus pielea la vânt să se usuce. Apoi a băgat-o într-un sac. Apoi am luat sacul în spate și a plecat la târg să vând pielea calului. Până la târg era departe și drumul trecea printr-o pădure. O pădure mare și întunecoasă. Și pe lângă asta s-a mai stricat
Și vremea. S-a stricat vremea. S-a stricat vremea. Și Claus cel mic s-a rătăcit. Apoi a început să se însereze. Unde se află el acum? E prea departe ca să ajung astăzi la târg. Și e prea departe să mă întorc acasă până se lasă noaptea. Așa că se lasă noaptea. Uite o casă mare, țărănească, cu ferestre luminate. Obloanele sunt lăsate? Da, dar printre ele se vede puțină lumină. Am să mă rog să mă găzduiască peste noapte. Bună seara! Bună seara! Vă rog să mă găzduiți peste noapte. Bărbatul meu nu e acasă, așa că... Așa că? Așa că nu! Nu? Nu! Nu te pot găzdui peste noapte. Nu? Nu! Nu? Nu! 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 Ce-a fost asta? Ușa. Ușa? Da, femeia țăranului ți-a trântit-o în nas. Și eu unde am să stau? În curte oamenii au o șură. Au o șură acoperită cu paie. Au, acolo am să stau. Am să mă culc pe acoperișul de paie. Claus cel mic s-a suit pe șură, s-a întins pe paie gândind că o să doarmă. Obloanele ferestrelor erau lăsate? Da, dar printre ele se poate vedea în casă. Într-o odaie era pusă masa. Și pe masă e vin. Vin, friptură și un pește strașnic. Femeia și dascălul de la biserică. Numai ei doi. Și ai toarnă vin. Și el înfulecă din pește. Ah, tare aș mai mânca și eu. Pe masă mai e... O plăcintă. O plăcintă mare. Un adevărat ospăț. Niște pași pe uliță. Cineva intră în curte? Știu, e țăranul. Pare un om foarte cum se cade. Numai că are o ciudățenie. Nu-i poate suferi pe dascăl. Țăranul ăsta cum se cade? Cum zărește vreun dascăl? Cum îl apucă toate năbătăile? Și de aceea a venit dascălul la nevasta lui când el nu era acasă. Da! Acum s-au speriat cumplit. Și femeia l-a rugat pe dascăl să se bage într-o ladă mare, ca să nu dea ochii cu țăranul. Apoi femeia a scos repede în cuptor bucatele și vinul, ca să nu dea țăranul cu ochii de ele. Țăranul dă cu ochii de mine. Hei, e cineva acolo? Da. Și de ce stai pe acoperiș? Da unde să stau? Hai mai bine în casă! Femeia ne-a primit foarte bine, așa că... Așa că da! Da, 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 da. Ce-a fost asta? O strachină! Strachină? Cu terci! Cu terci? Da! Femeia țăranului ți-a trântit-o sub nas! O strachină cu terci! Poftă bună! Nu mă pot gândi decât la friptură, la pește, la plăcintă și chiar la vin. Claus cel mic lovește cu piciorul sacul de sub masă. Dar ce ai acolo în sac? Sub masă e sacul cu pielea de cal. Ce ai acolo? Un vrăjitor. Tocmai îmi spune să nu mai mâncăm terci. Nu? Nu. Nu? Nu. Nu? Nu! Nu? Nu! Dar ce să mâncăm? Tocmai a făcut vrăjitorul meu niște farmece și a umplut cuptorul de friptură. Friptură? Friptură? Friptură și pește. Pește! Pește? Și plăcintă! Plăcintă? Și plăcintă!
vrăjitorul zice să deschidă femeia ta cuptorul. Poftim, plăcintă. Și pește. Peștele. Și friptura, femeie, friptura. Și friptura. Și chiar niște vin, vă rog. Și vin? De unde vin? Din ungherul de după sobă, zice vrăjitorul. Doamne, ce vrăjitor bun ai tu, omule. Foarte bun. Și poate face orice? Câte în lună și în stele. Pe dracu? Poate să-l aducă și pe dracu. Aș vrea să-l văd și eu. Pe dracu? Nu l-am văzut niciodată. Se poate? Se poate. Ați auzit? Vrăjitorul zice că se poate. Și că în principiu se poate orice. Dar să știi că dracu e urât. Așa că mai bine să nu-l chemăm. Dar cum e la mutră de așa urât? Cum e la mutră? Zice că are să se arate în chip de dascăl. Atunci e foarte urât. Trebuie să știi că eu pe dascăl nu pot să-i văd în ochi, așa mi-s de urâți. Dar nu face nimic, fiindcă știu că nu-i dascăl, ci doar dracu, n-are să-mi fie așa de scârbă. Bine. Numai să nu se apropie prea mult de mine. Să-l întreb pe vrăjitor. Ce zice? Zice că să te duci până la lada din colț. Nu te duce. Ba, mă duc. Acum zice că să deschizi lada și ai să vezi pe dracul cum stă ghemuit. Dar să ții bine capacul să nu fugă. N-o deschide, n-o deschide. O deschid. L-am văzut. Seamănă cu dascălul nostru. Doamne, urât mai e. Știi ce? Vinde-mi-l mie pe vrăjitor. Nu. Ba da. Nu pot. Gândește-te numai câte foloase trag eu de pe urma lui. Da, da. Cere pe el cât vrei. Nu. Bine, fii. Nu. Ba da, ți-l vând numai fiindcă tu m-ai chemat în casă și m-ai găzduit. Nu. Îți dau pe el o baniță de bani. Numai să fie banița umplută cu vârf. Nu, nu. Taci, femeie. Îți dau o baniță cu vârf, dar să iei și lada. Nu! Nu vreau să o mai văd pe aici! Te pomenești că necuratul o fi tot înăuntru. I-am dat țăranului sacul cu pielea cea uscată și i-am luat în schimb o baniță de bani bine umplută. Ba, țăranul mi-a dat și o căruță să duc banii și lada. Rămâneți cu bine! Du-te sănătos! Și-am plecat cu banii și cu lada în care era închis dascălul. Dar ce-mi trebuie mie lada asta? E așa de grea, mă ostenesc degeaba s-o tot car după mine. Mai bine o azvârl în apa asta curgătoare. Apă! Apă curgătoare! Mulțumesc. E o apă destul de mare. Poate duce lada asta până la mine acasă. Dacă nu... Atâta pagubă. Ajută-mă să arunc lada în apă. Stai! Dă drumul să ies! Ce s-a auzit? E cineva în ladă. Dracul! Repede cu el în apă, să-l înec! Ba nu! Ba nu! Dă-mi drumul, că-ți dau o baniță de bani! O baniță umplută cu vârf? Ei, atunci e altă poveste. Dracul, te dascăl, a sărit repede afară. Și-a împins lada goală în apă. E o apă destul de mare. Poate duce lada asta până la tine acasă. Dacă nu... Atâta pagubă. Vino acasă la mine și îți dau și eu o baniță de bani. O baniță umplută cu vârf? Cu vârf, cu vârf. Și îndesat. Mi-am vândut destul de bine calul, nu? Claus cel Mare n-are să mai poată de ciudă când are să vadă ce bogat m-am făcut și numai dintr-un cal. Și a trimis la Claus cel Mare să-i dea o ulcică de măsurat. Și-o fi vrând el să măsoare. Și Claus cel Mare a uns fundul ulcelei pe dinăuntru cu un catran lipicios.
ca să se prindă de fundulul celei, ceva din ce vrea să măsoare Claus cel Mic. Și așa s-a întâmplat. Când au adus ulcica înapoi? Am văzut pe fundul ei 3 galbeni. Claus cel Mic nu numără banii. Îi măsoară cu ulcica. De unde ai tu atâția bani, Claus cel Mic? Am vândut pielea de cal. Știi? Calul pe care l-ai omorât tu, Claus cel Mare. Am vândut-o aseară. Bune parale ai luat pe ea, Claus cel Mic. Claus cel Mare s-a dus acasă. A luat un topor. A omorât cei 4 cai pe care avea el. I-a jupuit. A luat pieile și le-a dus la târg. La târg a început să strige: piei de vânzare! Piei de vânzare! Poftiți la piei de vânzare! Toți ciubotare și tăbăcare au venit în graba mare. Piei de vânzare! Și l-au întrebat cât cerea pe ele. Câte o baniță de bani pentru fiecare. Câte o baniță cu vârf? Cu vârf și de sat. Piei de vânzare! Poftiți la piei de vânzare! Ați bat joc de oameni! De unde să-ți dea atâția bani pentru câte o piele de cal? Piei de vânzare! Piei de vânzare! Poftiți la piei de vânzare! Ai grijă că dacă îți mai bat joc de ei, oamenii ăștia te vor lua la bătaie! Piei! Piei de vânzare! Poftiți la piei de vânzare! O baniță de galbeni, fiecare! Și oamenii ăia l-au luat la bătaie pe Claus cel Mare. Dar de ce? Fiindcă ți-ai bătut joc de ei. Asta are să mă plătească cu vârf și îndezat, Claus cel Mic. Nu scapă el nepedepsit. Am să-l omor pe Claus cel Mic. Claus cel Mic! Claus cel Mic! Claus cel Mic! Ce-ai de făcut? Claus cel Mare caută să te omoare! A murit bunica. Cât fusese în viață, se purtase aspru cu tine. Totuși, mie îmi pare rău după ea. Claus cel Mic a pus moartea în pat și a învelit-o bine, ca să se încălzească și să văd dacă nu cumva se întoarce iar la viață. Avea de gând să o lase așa toată noaptea. Și el s-a șadă într-un ungher pe un scaun. Mai făcuse așa și altă dată. Și cum stăteam eu așa pe întuneric, deodată se deschise ușa și năvăli înăuntru Claus cel Mare cu un topor în mână, s-a repezit la pat și a izbit-o pe bunica cu toporul în cap. A crezut că e Claus cel Mic. Așa, acum n-ai să mai bați joc de mine. Și apoi Claus cel Mare s-a dus acasă la el. Amarnic om, voia să mă omoare. Dacă bunica nu era moartă dinainte, murea acum cu siguranță săraca. Claus cel Mic i-a pus bunica și hainele de sărbătoare. Am urcat-o pe bunică în căruță. A așezat-o în capul oaselor și a sprijinit-o bine să nu cadă. Apoi a dat bici calului și a plecat. Iar la răsărit de soare am ajuns la un han mare. Hangiul era un om cum se cade, însă cam iute la fire. Parcă ar fi avut în el numai piper și tutun. Bună dimineața, Claus cel Mic! Bună dimineața! Bună dimineața! Ai pornit de vreme astăzi? Da, mă duc cu bunica mea la târg. Am lăsat-o afară în căruță. Fii bun, te rog, și du-i bătrânei un pahar de secărică. Un pahar de secărică? Sigur! Îi duc! Cum să nu-i duc? Un pahar de secărică! Numai să vorbești mai tare cu ea, nu prea aude. Hangiul a turnat un pahar de secărică și l-a dus bunicii care zăcea în capul oaselor afară în căruță. Ha, moartă de mult! Bunico, bunico, ți-am adus un pahar de rachiu. Un pahar de secărică din partea nepotului, auzi? Rachiu, secărică din partea lui Claus cel Mic. Ia paharul, auzi?
sau vrei să ți-l arunc drept între ochi? Dar răspunde! Paharul! De la Klaus! Drept între ochi! Babo! Lasă cărică! Și a aruncat paharul în față. Atunci baba a căzut pe spate, fiindcă era numai sprijinită în capul oaselor, nu era legată. Ce-ai făcut, hangiule? Ce-am făcut? Ce-am făcut? Ai omorât-o pe bunica! Eu? Uite ce gaură are în cap! Vai, ce nenorocire! Ce nenorocire! O, nenorocire! Dragă Klaus, uite, îți dau o baniță de bani. Cu vârf? Și îndesat, numai să nu spui nimănui. Ce nenorocire! Și cu bunica ce facem? Zicem că e bunica mea. Numai să nu spui nimănui că am ucis. Și? Și o îngrop eu. Numai să nu spui nimănui că sunt un ucigaș. Ce nenorocire! Pe cheltuiala ta? Da, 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 da. Numai să nu spui nimănui că am ucis. Că altfel îmi taie capul. Și? Și nu mi-ar plăcea cu niciun chip. O, nenorocire! Și așa a mai primit Klaus cel mic o baniță umplută cu bani. Cu vârf și îndesat. Ce nenorocire! Am îngropat-o pe babă. Pe cine? Pe bunica mea. Am spus tuturor că e bunica mea. O, nenorocire! O, nenorocire! Ce nenorocire! Ce nenorocire! O, nenorocire! O, nenorocire! Iar Klaus cel mic a trimis la Klaus cel mare să-i mai dea ulcicat de măsurat. Cum așa? Păi nu l-am omorât chiar eu cu mâna mea? Pe bunica mea ai omorât-o, nu pe mine. Dar de unde ai toți banii ăștia? Am vândut-o pe bunica unor spițeri și am luat pe ea o baniță cu bani. Cu vârf? Și îndesat. Pai, bune parale ai luat. Și Klaus cel mare s-a dus de grabă acasă la el. A luat un topor și... Și a omorât bunica? A omorât-o. Sărăcuța. A pus-o în căruță și s-a dus cu ea la târg pe la spiterii. Moarte de vânzare! Moarte de vânzare! Hai la moartea de vânzare! Cine e moarta și de unde o ai? E bunica mea. Eu am omorât-o. Moarte de vânzare! Hai la moarte de vânzare! De ce? Ca să iau pe ea o baniță de bani. Cu vârf? Și îndesat. Moarte de vânzare! Moarte de vânzare! Pe semne nu ești în toate mințile. Moarte de vânzare! Hai la moarte de vânzare! Chiar eu am omorât-o! Nu! Nu mai spune una ca asta că poți să o pățești rău de tot! Ce să pățesc? Să ți se taie capul. De ce? Pentru că ești un ticălos. E o nelegiuire ce ai făcut. O crimă. Dacă se află, o să fii pedepsit și o să ți se taie capul. Hai să mi-o plătești tu, domnule Klaus cel mic. Hai să mi-o plătești cu vârf și îndesat. Klaus cel mare s-a dus acasă. A luat un sac, cel mai mare sac pe care l-avea, și s-a dus la Klaus cel mic. Klaus cel mic, iar ți-ai bătut joc de mine. Iar m-ai păcălit. Iar? Cum așa? Mai întâi mi-am omorât cai. Cai? Da. Și ce cai buni erau. Foarte buni, cei mai buni. Apoi am omorât-o pe bunica. Și pe bunica. Și? Și? Și. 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 Și ce bunică bună era! Foarte bună! Cea mai bună! Și. Și asta numai din cauza ta! Și. Și acum s-a isprăvit! Și. N-ai să mă mai păcălești! Și. Și te bagă în sac! Și. Și mă duc să te nec! Și până la rău e departe. Și Klaus cel mic, chiar dacă e el mic, nu e chiar așa de ușor. Drumul trecea pe lângă biserică. Se auzea orga.
Orga! Mulțumesc. Klaus cel Mare s-a oprit și a pus jos sacul cu Klaus cel Mic, gândindu-se să intre în biserică, să-și mai tragă sufletul și numai după aceea să plece mai departe. Klaus cel Mic nu poate să iasă din sac și toată lumea e la biserică. Klaus cel Mare a lăsat sacul și a intrat. Klaus cel Mic ofta și se tot sucea și se învârtea, dar nu putea dezlega sacul. În vremea asta, iată că trece pe acolo un văcar bătrân, bătrân, care mâna o cireadă de vite. O cireadă de vite. Mubu. Mulțumesc. Și vitele au dat peste sacul în care era Klaus cel Mic. Vai, Doamne! Așa de tânăr și trebuie să mă duc pe lumea cealaltă. Și eu, așa de bătrân, și tot nu mai ajung să mă duc. Dezleagă sacul, bagă-te în locul meu și ajungi repede pe lumea cealaltă. Cum să nu? Bucuros, dar vezi de cireadă. Și văcarul s-a băgat în sac. Nu mult după aceea a ieșit Klaus cel Mare din biserică. A luat iar sacul în spate. Ia uite ce ușor s-a făcut. Asta numai pentru că m-am dus la biserică. Klaus cel Mare s-a dus la râu și a aruncat în apă sacul cu văcarul cel bătrân. De acum n-ai să-ți mai bați joc de mine, Klaus cel Mic. Dar când a ajuns la ora scruce, iată că se întâlnește cu Klaus cel Mic, care își mâna din urmă cireada. Mubu! Cireada! Hei! Ce-i asta? Cum? Klaus cel Mic, nu te-am înnecat? Ba da, doar m-ai aruncat chiar din neauri în apă. Păi, chiar atunci, cum ne-ai scăpat? De unde-i vitele astea așa frumoase? Astea sunt vite de apă. Să-ți spun toată povestea și să-ți mulțumesc că m-ai înnecat, fiindcă dacă nu mă înnecai, nu mă îmbogățeam. Mare spaimă am tras când m-ai aruncat în râu. Îmi vâjuia apa pe la urechi și apa era rece. M-am dus una două la fund. Cum am ajuns acolo, s-a și dezlegat sacul și am văzut în fața mea o fată frumoasă în straie albe și cu o culună verde pe cap. M-a luat de mână și mi-a spus: Bine ai venit, Klaus cel Mic. Uite, îți dau niște vite. Iar mai încolo, cale de o poștă de aici, este o cireadă întreagă. Ți-o dau și pe aceea. De-abia atunci am văzut că râul era ca un drum pe care umblau toți acei care locuiesc în mare. Vin de la mare pe fundul apei și merg mai departe înăuntrul țării până acolo unde se isprăvește râul. Pe fundul apei sunt numai flori frumoase și o iarbă verde și deasă de ți mai mare dragul și peștii îmi lunecau pe la urechi așa cum zboară aici păsările prin văzdu. Și oamenii acolo sunt chipeși și vitele grase și frumoase. De ce te-ai urcat iar sus la noi, hă? Dacă e așa de frumos acolo, eu nu m-aș fi întors. Fata aceea din apă mi-a spus că cireada era pe drum la o depărtare de o poștă. Ea când a zis drum, a înțeles albia râului că de vreun alt drum habar n-avea. Acum, ce m-am gândit eu? Râul are o mulțime de cotituri și dacă mergi pe fundul lui, ocolești. Atunci, mai bine mă urc iar sus și o iau de-a dreptul. Tai din drum o jumătate de poștă și ajung mai repede la cireadă. Ești un om norocos. Dar ea spune, oare dacă mă arunc în apă, nu pot să mă aleg și eu cu niște vite? Ba da, cum să nu? Numai că nu te pot duce în sac până la râu, că ești prea greu. Mai bine hai până acolo, te bag în sac și te arunc în apă. Îți mulțumesc, dar să știi că dacă nu-i căpăta și eu ca tine vite de apă, îți dă o bătaie
de mă ții minte. Să n-ai nicio grijă, hai să capeți vite câte vrei. Și s-au dus amândoi la râu. Un râu! Mulțumesc. Când vitele au zărit apa, mubu! Cum erau însetate, s-au repezit să bea. Ia uite cum se repede. Vor să se ducă iar la fund. Hai, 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 Claus cel mic, hai! Ajută-mă să intru în sac, că dacă nu te iau la bătaie. Și Claus cel mare s-a băgat în sac. Pune-și un bolovan. De ce? Ca să mă scufund mai repede. Mi-e teamă că altfel nu ajung la fund. Bine, pun. Hai, mai repede, mai repede. Pun un bolovan zdravăn. Apoi, Claus cel mic a legat bine, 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 bine sacul și l-a aruncat în apă. Și l-a aruncat în apă. Buf! Claus cel mare într-o clipă a ajuns la fund. Și s-a sfârșit. Tare mă tem că n-are să găsească nicio vită. Sfârșit! Dar ce să-i fac? Sfârșit! El a vrut. Nu eu. Nici eu. Sfârșit. Ați ascultat Claus cel mic și Claus cel mare de Hans Christian Andersen. Scenariu radiofonic de Felicia Pinte. Traducerea Alexandru Filipide. Distribuția a fost următoarea. Povestitorul Dora Dumitrescu. Claus cel mic Vasile Toma. Claus cel mare Dana Știlean. Țăranul Cătălin Mareș. Femeia Violeta Berbiuc. Dascălul Tomi Cristin. Hangiul Constantin Lupescu. Văcarul Gabriel Pinte. Asistență tehnică computer Robert Vasiliță. Regia de montaj Dana Lupu. Regia de studio Violeta Berbiuc. Regia muzicală Patricia Prundea. Redactor și producător Irina Soare. Regia artistică Gavril Pinte. O producție a Teatrului Național Radiofonic pentru Copii, ianuarie 2011.